bine, salutare la toți! Sunteți canalul Sobi Show și noi astăzi o să ne jucăm Brawl Stars, dar puțin, nu prea mult. După nu mai pot filma. Postez. Sper vă sperați pe mine. Bam. Și da, noi am mai jucat pe un cont. Marcă era mare, foarte mare contul. Aproape aveam toți brawleri. Era să facă 64 de brawleri. Dacă mă vedeți pe mine așa bun, este din cauza că am jucat mult. Bine. Mamă, cum ar fi ăla să fie unul din abonații mei? Mă duc pe ăla. Că degeaba dacă are el power-up, dacă nu power-up, că avea el mai mare power-up. Încă dacă nu juca bine, el băteam. Nu, dacă acum am venit sigur. Și da. Și pap.